Cristi, poți să faci ușor. Da. Poți să faci ușor, Cristi. Hai, pune papion. Dar Bacu, ajută-l și tu, o leacă. Ține-o leacă mâța, așa. Nu ține frumos. Slide-i scârgul de aia. Pune papionul. Dă-i mâna de la gât, elegant. Băi, nu tare, nu strânge tare, mă, poate merlești. Tot așa, mai lărguț. Și leagă-i și picioare. Mâți cangur cu papion. Nu să spânzără, stai cu minții. Of, tonari. Uite, e beală? Și la coadă nu-i pui? Da. Da, așa. Dar pune că aici. Ține așa, că îți mor, tu ține-o. Ține-o, mă, hai și la codiță. Stai și la codiță. Stai mă unde Mâți cangur cu papion cu aia. Arată-i mutra Bacu încoace. Uite, lasă că și aia să uite. Ia, mă. Așa, așa. Dar nu tragi de urechi, mă, că doare. Uite ce papion are motanul. Ține-l, mă, poate fugi. Spun ții papion. Da, da. Dar cu aia. Tăpulă. Iată-l vine tulbură, nebunit din nou. Hai, Cristi. Așa. Leagă, băi. Dă-i drumul pe aici. Așa.